Ok, salutare toată lumea, sunt Iulius și astăzi bine venit pe best intro ever. Salutare toată lumea, sunt Iulius și astăzi vin cu un episod Mitosis, al patrulea. Iar după acest episod, Mitosis va fi cea mai longevivă serie pe canal. Ok. Hai să jucăm. Ok. Așa e. Oh, nu. Nu sunt pe să mergem. Așa. Aici frumos, aici avem câteva celule pe aici. Trebuie să putem astea. Vreau să iau celulele astea neapărat. O, skill. Trebuie să găsesc o... Fac skill. Nu ne mai putem întoarce acum. Nu. Ne-am... Scor 109. Ok. Cred că voi face și o serie de... Nu. Plecăm. Nu lăsăm. Bibidi-babidi-du. O, dar și el poate intra prin aia. Bine că nu poate intra prin aia, dar a intrat. Iarăși fraierul ăsta. God of Moles. Bă, locul 9. Serios, acum vine după noi care avem scor 32, el e pe locul 5. Nu, pe locul 9. Locul 7. Locul 7 tocmai ne mâncă. Ok. Lăsăm pe ăla acolo. Venim aici. Bă, deci pot să vă zic că celulele astea arată ca și niște adobe. Ați prins? Da? Ok. Hai. Bapă-mă. Exact, bitch. Troll forever alone. Troll Ok, am făcut aici un troll mare. Aoleu, și ăla este foarte mare. O lăsăm noi să ne mănânce pe noi. Cer că eu să scapi. Pac! Nu, că așa. Hai, Ionuț. S-a făcut mai mare. Lăsăm-o toți pe Ionuț. Trebuie să ne unim. După să ne putem duce la bătălie. O mai e, ăsta e mare. Lăsăm. Ok, ne-am unit. Acum. Nu se ajung pe aia. Să vedem cât asta. Pe Pro Team este mai mare ca noi. Lăsăm. Mulțumesc. Pe egal team. Oricum, noi fac team. Ăla era pe locul 1. Cred că ăla pe care l-am tolit era. Nu știu care era ăla pe care l-am făcut un troll total. Locul 9.
Oh, yes. Acolo o să fie sfârșit, îmi pare undeva. Acolo e, acolo te-am prins. Dacă era acolo în sfârșit, ce bine era dacă îl prindeam în colț. Așa. O putea să ne întoarcem și să mâncăm pe asta. În locul 3. Ai. Gata cu el. Tot pe locul 3 înseamnă că sunt... Nu, pe locul 2 acum. Cred că este cel mai bun episod de până acum. De mitosis. Îl ai prins la colț. Lulu, Destroyer, nu lăsăm pentru că ne poate lua celula aia mai... Partea aia din noi mai mică din spate. Hai Lulu, suntem pe primul loc. Oh my god, ce e atât de mult? Acum se despart. Acum. Deci dacă mâncăm pe asta ne detașăm foarte tare. Hai că putem. Hai că putem. Hai că putem. Nu. Caralocul. Lăsăm atunci. Suntem pe primul loc. Suntem pe locul 2. Mai suntem pe locul. Ce ciudat mi-e respirația. Ce ciudată mi-e respirația. Mai e o mână. Deci dacă îi prindem cam prea departe, acum nu mai sunt prea departe. Hai tu. Numai. Cât mare greșeală. Tu, băiatul. Nu putem lăsa să ne mănânce bucata asta. Ne-am mâncat. Următoarea a fost episodul de astăzi. Mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!